Bine v-am găsit, bine v-am regăsit, dragilor din Zodia Taur, oriunde v-ați afla. Suntem din nou împreună, desigur cu o voce mai îmbunătățită, la o nouă lectură pentru perioada cuprinsă între 22-28 decembrie inclusiv, așa că, dragilor, toți cei care aveți Soarele, Luna, Venus, Ascendentul în Zodia Taur, această lectură este de asemenea și pentru voi. Dar pentru că este o lectură general colectivă, vă rog să luați decât ceea ce rezonează cu voi, restul lăsați-le să zboare în univers, pentru că sigur sunt pentru alte energii care într-o mai mică sau mai mare măsură au o legătură cu Zodia Taur. Înainte de a începe lectura propriu-zisă, pentru că deja amestecam cărțile, mi-a ieșit acest mesaj pentru unii dintre voi. Este un mesaj aleatoriu. Avem broasca țestoasă, numărul 40 sau 4 și ne vorbește de o lentoare, o lentitudine într-o anumită situație, dar, mare atenție, chiar dacă lucrurile merg mai lent, da? Sau poate că unii dintre voi ar trebui să o lăsați un pic mai ușor. Se cere totuși un pic de prudență, aveți o anumită protecție și eu aș mai spune că e posibil ca cineva din jurul vostru să vă cam consume de timp, de energie. Tocmai de aceea se cere un pic de prudență. Și acum haideți să vedem ce este important de știut pentru dragii mei din Taur în săptămâna 22-28 decembrie inclusiv. Ce este important de știut pentru voi, dragilor, în această săptămână? Un succes. Și numărul 22. Un succes, dragilor, și e posibil ca un vis să se manifeste, o dorință să se manifeste în această săptămână, sau pur și simplu voi aveți capacitatea de a vă converti propriile vise în realitate. E vorba de ceva care se construiește la scară mare. Sau pur și simplu, cum am mai spus, aveți acea abilitate de a vă pune visele și în practică, de a le manifesta. Acum, pentru toată lumea am avut deja două vești, dragilor, vești care aduc schimbări, dragii mei dragi. Nu știu dacă până acum ați fost blocați cu ceva sau poate voi ați căutat o stabilitate, un loc fix, ceva fix. Dar haideți să începem cu numerele și avem 1-11 încă o dată, da, avem de data aceasta, am zis încă o dată pentru că avem încă un număr maestru, e vorba de intuiție. Se pare că e o săptămână importantă pentru voi să vă aliniați cumva ceea ce vă spune mintea cu sufletul. Și asta e un lucru important. Deci avem numărul 1, numărul 11, numărul 16 și numărul 7, care probabil simbolizează pentru unii dintre voi ceva. Ca și cărți, Ancora ne vorbește de o consolidare a propriei voastre siguranțe. Sau ne mai poate vorbi de faptul că veți fi nevoie să faceți un drum, să ridicați ancora, ca să zicem așa, pentru a vă stabiliza într-o nouă locație în urma unei vești. Unei vești care vine la modul scris, nu vorbit, da? Nefolosind că este pe hârtie, că este pe mail, că este printr-un mesaj, dar nu vine verbal, vine în scris, iar aceasta este ceva ce oarecum cred că voi intuiți într-un fel sau altul, chiar dacă aici mi-apare și surpriza, dar eu aș spune că sunt ori știri, ori vești, ori secrete, dezvăluite, neașteptate sau chiar poate să simbolizeze un cadou. Indiferent ce este, pentru voi va fi
o schimbare, aș spune foarte rapidă. Sunt schimbări noi. Ce este foarte important, că această schimbare este o schimbare foarte curată, foarte pură, foarte clară, foarte senină. Probabil că aici putem vorbi și de situația în care veți fi înconjurați de acele persoane pe care voi chiar le doriți în viața voastră. Este, aș zice, acele inimi curate pe care voi le vreți lângă voi. Posibil să și vină cineva la care nu vă așteptați. Și asta pentru unii dintre voi, sau voi să plecați la drum, să ridicați ancora către o inimă curată. Haideți să vedem ce ne spune și tarotul. Ce vine pentru dragii mei din Taur în săptămâna 22-28 decembrie, inclusiv. Voi sunteți un pic necăjiți, aveți voi o supărare aici. Într-adevăr, sunteți unii dintre voi și pe punct de plecare. Haideți să vedem. Foarte mulți aș. Foarte mulți, nu, doi, dar importanți. Am avut impresia că și aici avem. Nu, voi în acest moment cu acest 3 de spade nu sunteți, să zicem, chiar în cea mai bună formă, să zicem așa. Orică treceți printr-o durere emoțională, orică vă simțiți destul de singuri, orică ați primit un refuz, orică ați făcut o alegere și cumva consecințele nu sunt, sunt consecințe. Când spunem consecințe, ne gândim totuși la ceva mai negativ. Nu este totuși, să zicem așa, o energie foarte bună. E posibil ca unele cuvinte pe care le-ați auzit din partea altor persoane să vă macine, da? Nu știu, poate că la muncă, în loc să vă recompenseze pentru munca pe care voi ați prestat-o, le-au dat-o altora. E, da, tot o situație de durere emoțională, ca să zic așa. E posibil ca unii dintre voi să aveți și ceva discuții, neînțelegeri sau decepții în relațiile voastre. Poate că ați trecut unii dintre voi printr-o ruptură, printr-o separare, printr-un divorț, sau, mai ales cei singurei, ați fost decepționați de anumite persoane într-un interval destul de scurt de timp. Indiferent cum o dăm, e clar că aici ceva vă doare acolo în sufletel. Ce nu știți voi? Ce nu se vede deocamdată? Un as de cupe, dragilor. Asta, cel puțin din punct de vedere sentimental, îmi spune că e un mesaj foarte pozitiv, mai ales în dragoste, în sentimente, pentru că ne vorbește ori de o reînnoire, o reîmpăcare cu cineva, ori de un nou început, ori pur și simplu de o renaștere de sentimente, atât cu persoane din trecutul vostru, cât și cu persoane noi. De asemenea, vorbim de o conexiune foarte, foarte profundă, mai ales din punct de vedere sentimental, dar putem vorbi de conexiuni foarte bune, mai ales pentru cei care aveți de dat vreun interviu în această perioadă. Va exista o anumită conexiune sau, să zicem așa, prima impresie va fi una destul de bună. E posibil fără să vă dați seama, ori să găsiți ceva bănuți în locuri în care ați uitat de ele, pe unde i-ați pus, da? Și să dați din întâmplare de bănuții aia. Sau pur și simplu știu că e mai greu, dar acum nu e nici imposibil, să primiți vestea, chiar dacă voi nu o știți acum, să primiți vestea că s-a mai pus ceva acolo poate la salariu. Ce vă interesează pe voi, cel puțin în această săptămână, sau ce puteți voi vedea? Avem un 2 de bâte. Un 2 de bâte care îmi
se pare că e o anumită situație, mai ales la nivel de familie, care oarecum te va pune un pic în dilemă. Da? Sau pur și simplu sunt alte persoane care își cam bagă nasul poate în relația ta și va trebui să iei o decizie. Dar pentru asta va trebui să ieșiți din zona voastră de confort, pentru a găsi cea mai bună soluție, pentru a lua această decizie. Poate că unii dintre voi în această perioadă vor trebui să facă niște călătorii, niște drumuri pentru a obține poate, nu știu, o specializare sau un job care corespunde cu ceea ce ție îți place să faci. Dacă vorbim de bănuți, se pare că de asemenea mi-apare o posibilă mărire de salariu pe care ori tu o ceri, ori probabil că ți se oferă. Dar există un oarece echilibru între ce bani intră și ce bani se cheltuie. Dacă vorbim de relații, totuși, mulți dintre voi cam știți ce trebuie să faceți, cum trebuie să faceți pentru a îmbunătăți relația poate actuală, iar cei care sunteți singurei, v-aș spune că este cineva destul de aproape de voi care e posibil să fie ceea ce voi căutați. Dar pentru a vedea exact dacă e așa sau nu, cumva trebuie să ieșiți un pic din zona voastră de confort. Ce ar trebui să știți, dragilor, că se apropie un eveniment important, că se apropie un eveniment de bucurie. Acum poate să fie chiar ziua de Crăciun, noaptea de Crăciun, de ce nu? Dar totuși acest 4 de bâte îmi vorbește de stabilitate. Lucrul ăsta cărțile au vrut să mi-l arate, iar eu să vi-l comunic. Se pare că cel puțin are legătură cu această săptămână de decembrie. Voi trebuie să știți că va veni stabilitate dacă nu aveți acum. Vor veni anumite întâlniri, anumite celebrări, posibil pentru unii dintre voi și anumite vacanțe destul de reparatoare cu prietenii, poate cu familia sau o schimbare de loc. Iar mai ales pentru cei care ați trecut prin momente destul de grele în ultima perioadă, se pare că veți avea motive chiar să vă bucurați. Este foarte interesant, dragilor, se repetă zodia Berbec, nu știu de ce, dar se repetă. De asemenea, e posibil să vă îndepliniți un obiectiv, mai ales dacă vorbim de cariera voastră profesională. Ori că veți găsi ceva de muncă, ori că se apar mici îmbunătățiri, în așa fel încât parcă tot greul ăla încet să se mai ducă. De asemenea, mie mi-apare aici o celebrare în urma propriei voastre munci. Sau mai putem vorbi de un moment de fericire, un moment de bucurie, în urma poate unui botez posibil sau unei nașteri, sau, mai ales pentru cei care sunteți singuri, sunt mari șanse să găsiți pe cineva care să vă atragă atenția la un eveniment. La un eveniment important în această săptămână. De ce anume trebuie să țineți voi cont? Și avem un 3 de cupe. Trebuie să țineți cont, dragilor, că există oameni care, într-un fel sau altul, vă pot sprijini. Există oameni care vor încerca să socializeze cu voi și trebuie să țineți cont și de faptul că de multe ori toate preocupările și toate grijile noastre, la un moment dat, dacă ne vom axa numai și numai pe ele, asta ne vor împiedica să ne bucurăm de viață. Știu că mulți o să-mi spuneți, păi nu e viață, vedem foarte bine ce se întâmplă în toată lumea, dar, dragii mei, dacă dăm timpul înapoi, chiar și în cele mai grele războaie, oamenii își făceau timp, și când erau la război, își făceau timpul ăla mic,
Pentru că nu știa niciodată ce va veni mâine. Și de ceea ce trebuie să țineți voi cont este că timpul este prețios. Și indiferent prin câte greutăți și prin câte probleme și prin câte griji am putea trece, totuși trebuie să ne facem timp pentru acele mici plăceri. Nu trebuie să fie ceva wow. Iar pentru asta acest lucru trebuie să țineți cont. De ce mai trebuie să țineți voi cont? Pe partea sentimentală este aproape o cerere în căsătorie. E posibil să faceți și o călătorie, poate în doi, unii dintre voi, sau o distracție în doi, iar cei singuri, e posibil ca în această săptămână să se reîntâlnească cu cineva din trecut, vreun fost, vreo fostă, care, într-un fel sau altul, va reîncerca să vă recucerească. Dacă nu, este un îndemn de a socializa pentru a cunoaște oameni noi. Ca și sfat, avem asul de spade. Se pare că cel mai bun sfat pe care mi-l dau cărțile este că vine o perioadă în care multe lucruri se vor clarifica, în care voi veți avea șansa de a vedea total diferit anumite situații, anumite decizii pe care voi le-ați putea avea. Apare o claritate mentală foarte bună pentru voi, de care ar trebui cumva să profitați. Se pare că sunteți bine aspectați pe planul ăsta al ideilor foarte bune, foarte raționale și lucrul ăsta vă va ajuta să treceți peste acest 3 de spade. Se pare că sunteți mult mai analitici. Cred că singurul avertisment cu care veni cărțile este acela vis-a-vis de un împrumut. Un împrumut de bani pe care e posibil să vi-l ceară cineva în această săptămână. Trebuie să vă spun, mi-mi place să fiu franc. Vă gândiți bine dacă dați acești bani împrumut, dacă vă aflați desigur în această situație, dar mie cărțile îmi spun că e posibil ca o anumită relație să se strice din cauza acestor bani. Pentru că acești bani, nu știu dacă o să-i mai puteți vedea înapoi. Și atunci ori îi dați și le-a spus cruce, ori găsiți o altă variantă salvatoare. Mie cărțile îmi spun totuși că este cu 2 tăișuri. Dar în mare parte e posibil ca acești bani pe care vi cere cineva, acum știți cum e că ne aflăm și în perioada asta a Crăciunului, în care toți trebuie să fim mai buni, mai miloși, mai empatici cu ceilalți. Poate puteți să o faceți, desigur, dacă vă permiteți acest lucru, dar cum am mai spus, fără să mai aveți așteptări, sau nu știu, poate să nu faceți toată suma, rămâne la latitudinea voastră. Eu vă spun ce îmi spun mie cărțile. Că există această posibilitate, e o atenționare că, ar fi bine totuși să fiți precauți, să analizați foarte, foarte profund anumite situații legate de bani, iar dacă e vorba de un împrumut care ți se cere, e puțin probabil să nu mai poți recupera. Și cum am mai spus, în felul ăsta se poate strica o relație. Acum, haideți să vedem și care este mesajul important pentru voi, dragilor din Taur, pentru săptămâna 22-28 decembrie. Lasă-te purtat de inactivitate. Ia să vedem ce ne spune. Spune așa, acum este momentul ca să stai liniștit și să nu acționezi. Decât respiră și focusează-te pe tine și pe puterea ta interioară. Lasă-i pe ceilalți să vină la tine. Interesant mesaj. Deci este o săptămână în care
e momentul să nu vă mai agitați. E momentul în care, așa cum bucurați-vă de fiecare clipă, bucurați-vă de fiecare moment, lăsați-o mai ușor și probabil că este un moment în care, așa cum bine am văzut, faptul că nu vei acționa și vei sta așa într-o poziție non-activă, atunci poate că vei și putea vedea anumite lucruri, anumite aspecte, să vezi cine te caută, cine vine la tine, posibil și acest lucru. Bun, dragilor, cam atât am avut pentru această ultimă săptămână întreagă a lui decembrie 2025, o săptămână plină de evenimente minunate, de sărbători minunate. Avem sărbătoarea Crăciunului. Cu această ocazie eu vă doresc tuturor un Crăciun luminat, fericit, plin de multă bucurie, de multă căldură sufletească, de multă lumină în suflete și în gânduri. Eu de câte ori am ocazia o spun, este bine să fim buni în fiecare zi, să fim înțelegători, dar cu predilecție sărbătoarea Crăciunului este una în care empatia, bunătatea, generozitatea ne aduce aminte că suntem oameni, că avem un spirit, că avem un suflet care și el la rândul lui trebuie hrănit. Așa cum trebuie să avem grijă de corpul fizic, trebuie să avem grijă și de sufletul nostru. Este un bun moment care ne transformă în fiecare an. Doresc tuturor celor care sunteți singuri, care sunteți în situații destul de complicate, nu vă pierdeți speranța. Nu vă pierdeți speranța și să știți că lucrurile nu sunt întâmplătoare. Ele vin cu un scop, au o direcție anume, dar nu vă pierdeți optimismul. Eu tuturor vă doresc ce-mi doresc mie, să aveți parte de căldură sufletească, să aveți parte de generozitatea celorlalți, de iubirea celorlalți, pe care și voi la rândul vostru cu siguranță că o dați. Așa că încă o dată, Crăciun fericit, Crăciun binecuvântat și din partea mea tot binele din lume și desigur să fiți iubiți, dragilor.